Bună ziua, stimați elevi, și bine v-am regăsit la o nouă întâlnire cu educația economico-financiară. Sunt profesor Mihai Mihăiescu și vă propun să descoperim cât de importantă este evidența cheltuielilor personale. Fiecare preadolescent are propriile lui cheltuieli personale. Așa cum fiecare familie are cheltuieli comune pentru satisfacerea nevoilor la nivelul întregii familii. Iată câteva dintre cele mai importante cheltuieli pe care le efectuează familia pentru a satisface cât mai bine nevoile acestea. Sunt convins că recunoașteți cheltuieli pe care le efectuează și familia voastră. Avem aici o listă de cheltuieli ce sunt destinate satisfacerii dorințelor. Și acum să evidențiem cheltuielile personale ale adolescenților. Recunoașteți sandvișul pe care îl cumpărați de multe ori în drum spre școală? Ce-ar fi dacă l-ați înlocui cu un pachet cu mâncare de acasă în valoare de 3 lei? Și, de asemenea, cum ar fi să împrumutați de la biblioteca școlii gratuit cât mai multe cărți? Dar hai să ne concentrăm pe pachetul cu mâncare de acasă, ce estimăm că va costa 3 lei. Înmulțit cu 20 de zile înseamnă 60 de lei lunar. Dacă vom estima costurile unui sandwich cumpărat, cheltuielile lunare se vor ridica la 200 de lei lunar. Ce observăm? Care sunt beneficiile? Ei bine, într-un an, în total, se evidențiază o sumă de 1680 de lei cu care ai putea să satisfaci pasiunile tale. Să recapitulăm. Nu risipim resursele financiare și notăm toate cheltuielile personale. La revedere!